Credeți că au fost probleme la examenul ăsta? Un fel, să zicem, un fel de probleme. Deci nu am avut, votarea au decurs normal până la ora aceasta. Cu o jumătate de oră am făcut voturile, am făcut calculul câte persoane au votat, câte voturi sunt și asta. Nu au fost, nu a dispărut niciun vot. S-au găsit sub o hârtie niște voturi puse acolo. Buletine de vot? Buletine de vot, neștampilate, doar împăturite, neștampilate, nenimic. Deci, fără niciun fel de problemă. Cum au ajuns acolo? Ele nu sunt de... Nu știm. Și eu am fost plecată, am fost ieșit afară, am lăsat pe domnul polițist aici. Mie mi s-a părut suspect de când am ieșit afară că doamna aceea s-a dus spre baie, dar ceva mi s-a părut suspect. Am venit în clasă, doamna deja era pusă pe masă și ținea mâna pe hârtii. Atunci am venit și am ridicat hârtiile, care le puteți verifica și dumneavoastră acolo, și erau 12 voturi împăturate, fără ștampilă, doar împăturate. Deci 12 buletine. Da, 12 buletine. Celelalte, le verificați, sunt perfect întinse, nu sunt împăturate și sub nicio altă hârtie. Le avem la vedere la fiecare. Cum puteau ele să ajungă acolo? Eu nu pot să dau vina pe nimeni și să nu știu, doar eu știu ce am găsit și ce pot să vă spun. Atât. Gui Monica. Așa. Am ajuns aceea, mi-a dat datele care sunt pe hârtie și după aia a văzut, sau cum s-a întâmplat, a văzut pe doamna, s-a dus la ea și a întrebat ce-i cu voturile astea. Deci, na. Altceva... Deci au apărut niște buletine de vot. Niște buletine de vot împăturate, nu ștampilate. Na, s-a trecut la numărătoarea buletinilor de vot și voturilor de pe tabele. Sunt toate în regulă. Cum vă numiți? Petrica. Și Nicolae. Eu nu am văzut nimic, tocmai ca asta, nu am ce să vă explic. Nu am, eu, în momentul acela, când doamna a venit, eu număram numărul de votanți cât au participat, ca să știm exact cam câți au fost. Deci, chiar nu știu nimic pe cuvânt. Am fost afară, eu nu știu nimic. Eu tot afară am fost. Buletinele cele 12 sunt în plus, sunt în minus? Nu, domnule, sunt exact la, la deci fix. Deci sunt din inventarul... Din inventarul nostru. Sunt luate și puse acolo. Sunt luate și puse acolo. De cine, ce, cum? Nu știu. Dar dacă vroia cineva să facă o mărșăvie, o făcea de azi dimineață. Deci concret? Era foarte lejer azi dimineață, era foarte lejer toată ziua, pentru că la un moment dat le spuneam... Noi, fiind foarte cald, că vedeți că e foarte cald și acum, fiind foarte cald, am stat toți aici. Și îi spuneam PDL-ul cu PSD-ul înăuntru, ca să nu fie probleme între ei. Am înțeles, cum vă numiți? Miulescoana. Da, dacă am așa să vorbim. Am 17. Șușa asta, șușa. Legătură cu secția 51? La secția 51 de pe raza municipiului Reșița a fost sesizat un incident. Prin urmare, echipa de cercetare s-a deplasat la secția de votare respectivă, iar în urma cercetărilor vom lua măsurile ce se impun.